Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod al videoblogului bursier Investește la bursă. De data aceasta discutăm doar despre fondul proprietatea, o companie despre care am primit mai multe întrebări, chiar și pe YouTube, chiar și pe mail. Mi-ați sugerat să discutăm, să facem un episod în care să discutăm în detaliu despre fondul proprietatea și voi răspunde în acest episod la 5 întrebări. Cum a apărut fondul proprietatea? Cum ar trebui să analizez fondul proprietatea? Care sunt perspectivele companiei, ce se va întâmpla la un moment dat când se va desființa fondul proprietatea, ce se va întâmpla cu acțiunile tale, dacă merită sau nu să investești în fondul proprietatea, cât mai crește fondul proprietatea și multe alte subiecte. Probabil voi depăși aceste 5 întrebări, deoarece mi-am pregătit, ca de obicei, o prezentare destul de lungă, așadar vă invit să rămâneți cu mine până la final. Dacă vreți să înțelegeți mult mai bine cum ar trebui să analizați și cum ar trebui să vă uitați la această companie. Vă readuc aminte că la finalul anului 2017, dacă nu mă înșel, am mai făcut un video în care am discutat despre fondul proprietatea și despre SIF-uri. Atunci am făcut un live destul de lung, de peste o oră, în care am analizat în detaliu aceste companii, SIF-urile și fondul proprietatea. Voi pune link-ul în descrierea acestui video și vă invit să vedeți și acel video. Dar haideți să trecem la prezentarea pe care am pregătit-o, și anume 5 întrebări despre fondul proprietatea. Vom începe cu întrebarea: cum a apărut fondul proprietatea, și vom face un pic de istorie. Fondul proprietatea este o societate pe acțiuni care funcționează ca o societate de investiții de tip închis, un fond de investiții alternativ pe o durată nelimitată, încorporată în România și listată la Bursa de Valori București începând cu ianuarie 2011. Fondul proprietatea a fost creat în 2005 pentru a asigura resursele financiare necesare despăgubirii persoanelor expropriate în mod abuziv. Și titularii acestor drepturi de despăgubire au devenit acționari ai fondului proprietatea. Existau mai multe persoane care au avut diverse clădiri, diverse terenuri, care efectiv nu mai puteau fi înapoiate proprietarilor, deoarece pe acele terenuri s-au construit probabil spitale, cartiere de blocuri sau diverse alte instituții importante, și acei proprietari efectiv nu mai puteau primi înapoi acele terenuri sau anumite clădiri care au fost distruse de către comuniști și nu mai puteau fi înapoiate proprietarilor. Așadar, despăgubirea a fost făcută în acțiuni reprezentând valoarea reală a imobilelor care nu s-au restituit în natură sau nu puteau fi restituite. România este singura țară din Estul Europei în care se încearcă găsirea unei soluții pentru restituirea la valoarea reală a proprietăților confiscate de statul comunist. Și prin hotărârea guvernului numărul 1481 a fost adoptat actul constitutiv al fondului, în urma căruia capitalul social al fondului s-a stabilit la suma de 12,2 miliarde de RON, reprezentând numai contribuția statului român constând în acțiuni deținute la diferite societăți. Și așadar, fondul proprietate a primit acțiuni la diverse societăți deținute de statul român. În 2008, demararea procesului de selecție internațională a administratorilor fondului, s-a dorit ca acest fond să fie administrat de către un specialist. În 2009 s-a găsit acest specialist, și anume Franklin Templeton Investment Management din UK, care a fost declarat câștigătorul procesului de selecție, și în 2011 s-a listat fondul proprietatea la Bursa de Valori București. Bun, cam atât cu istoria. Acum să vedem care este obiectivul FP. În primul rând, obiectivul a fost de a-i despăgubi pe cei care au fost expropriați de regimul comunist, și obiectivul investițional al fondului este maximizarea randamentelor către acționari și creșterea valorii activului net per acțiune prin investiții realizate predominant în acțiuni, valori imobiliare românești, în conformitate cu legislația și reglementările în vigoare. De asemenea, valoarea unitară a activului net sau discountul față de valoarea unitară a activului net să fie mai mic de 15%
și administratorul fondului ar trebui să atingă o valoare a activului net ajustată pe acțiune mai mare decât valoarea activului net raportată la sfârșitul perioadei de raportare. Și o să intrăm imediat în detalii să vedem ce este acest WAN și VAN, pentru că sunt doi termeni pe care probabil nu îi cunoașteți. Să ne uităm însă și la portofoliul fondului proprietatea. Portofoliul fondului a suferit mai multe modificări de-a lungul timpului, deoarece fondul a vândut periodic din deținerile sale pentru a face rost de cash, pentru a distribui dividende și a-i despăgubi astfel pe acționarii fondului, care la început am văzut că au fost cei expropriați de regimul comunist. Odată listat fondul la Bursa de Valori București, acționariatul s-a tot modificat și chiar și noi putem cumpăra acțiuni ale fondului. Însă, obiectivul fondului a rămas același de a maximiza randamentele și a distribui periodic dividende și a reduce acel discount față de valoarea unitară a activului net. Portofoliul fondului arată momentan astfel: Hidroelectrica, cea mai mare deținere, participația fondului la companie este de aproape 20% și are un procent din valoarea activului net, deci din întreg portofoliu, de aproape 53%. Pe locul 2, OMV Petrom, pe locul 3, Engie, locul 4, Aeroportul București și locul 5, Administrația Porturilor Maritime. Vedem în acest portofoliu două companii care sunt listate la Bursa de Valori București, și anume OMV Petrom și Alro. Restul companiilor nu sunt listate în acest moment la Bursa de Valori București și probabil se vor lista la un moment dat sau nu se vor lista niciodată. O să discutăm și despre listarea Hidroelectrica în partea a doua a acestui video. Periodic, fondul face vânzări din portofoliu. Am vândut anul trecut întreaga participație la Nuclear Electrica, a mai vândut periodic din deținerea sa la OMV Petrom și probabil va mai vinde pe măsură ce trece timpul. Probabil va vinde la un moment dat întreaga participație la OMV Petrom, mai are momentan 7%, și mă aștept la un moment dat să facă și vânzarea deținerii pe la Alro Slatina. Însă, întrebarea pe care probabil mulți investitori și-o pun este: cum ar trebui să evaluezi o investiție în fondul proprietatea? La ce ar trebui să te uiți? Deoarece, dacă ne uităm la cum raportează rezultatele financiare această companie, putem vedea că o valoare destul de mare provine din câștigurile nete aferente participațiilor la valoarea justă prin profit și pierdere. Și această rubrică este influențată destul de mult de evoluția cotațiilor companiilor pe care fondul le are în portofoliu. Și anul trecut, de exemplu, în prima parte a anului, am văzut o pierdere din cauza unei evoluții nu tocmai bună, însă în prima parte a anului 2021 avem un profit de aproape 1,2 miliarde. De asemenea, fondul obține venituri și din dividendele companiilor unde are participații și venituri din dobânzi din cash-ul pe care îl are disponibil în cont. Așadar, profitul companiei este foarte mult influențat de aceste evaluare la valoarea justă prin profit și pierdere. Și probabil de aceea nu este tocmai potrivit să ne uităm la profitul pe care îl are fondul. Consider că ar trebui mai degrabă să acordăm o mai mare importanță acestui VOAN, adică valoarea unitară a activului net și discountul față de valoarea unitară a activului net. Acest VOAN reprezintă de fapt o evaluare pe care fondul o face periodic, lună de lună. Găsiți rapoartele de VOAN pe site-ul bursei, sunt publicate în fiecare lună. Fondul își face o evaluare a tuturor deținerilor pe care le are în portofoliu. Companiile listate sunt evaluate la cu cât le evaluează bursa, cu cât le evaluează piața. Companiile nelistate li se face o evaluare mai specială și se obține un VAN, VAN, acel valoarea activului net. Cât valorează de fapt întreaga deținere a fondului dacă mâine, să zicem, ar fi lichidată în totalitate. Și acea valoare se împarte la numărul de acțiuni și se obține acest VAN, adică valoarea unitară a activului net.
La finalul lunii august era de 1,86, aproape 1,87 și prețul curent pe bursă era la data la care am făcut eu această prezentare 1,74. Și atunci, dacă ar fi să comparăm 1,74 cu 1,86, putem constata că pe bursă acțiunile fondului proprietatea se tranzacționează în acest moment cu un discount de 7% față de cât ar valorea întreaga deținere a fondului proprietatea dacă mâine ar fi lichidată și ar fi vândută, adică 1,86. Cam atât ar valora întreaga deținere cu hidroelectrica, cu Salrom, OMV Petrom și toate companiile. Deci, momentan, acțiunile fondului proprietatea se tranzacționează cu un discount de 7%. Dacă ne uităm în trecut, putem observa că în 2017-2018 discountul fondului proprietatea era chiar de 30%, deci era într-adevăr o companie foarte atractivă, deoarece dacă ar fi fost lichidată în aprilie 2018, tu ai fi putut cumpăra acțiunile fondului proprietatea cu un discount de 30% față de cât valorau de fapt ele dacă compania ar fi fost lichidată. Deci aveai certitudinea că faci o investiție într-o companie care se tranzacționează cu un discount față de cât este valoarea ei reală. De asemenea, cred că este important să ne uităm și la cash-ul pe care îl are fondul proprietatea disponibil în cont, deoarece din acest cash fondul proprietatea poate distribui dividende și poate face răscumpărări de acțiuni din piață la o valoare mai mare decât valorează de fapt acțiunea pe bursă. Și acest cash îl poți găsi la fiecare raportare financiară la secțiunea fluxurilor de numerar. Și aici putem vedea că la finalul lunii iunie 2021 fondul proprietate avea disponibil în cont 480,7 milioane de lei, deci acesta este cash-ul pe care l-ar avea disponibil pentru a face răscumpărări de acțiuni sau distribui dividende. De ce să investești în fondul proprietatea? Deoarece compania are o politică de dividend stabilă. În 2021, compania a distribuit două dividende și a făcut răscumpărări periodice de acțiuni. Se poate întâmpla să distribuie doar un singur dividend, dar sunt și ani în care compania distribuie chiar două dividende. Obții o expunere indirectă pe Hidroelectrica, o companie care în acest moment nu este listată, dar care a avut un an 2021 foarte bun și o să vedem imediat și câteva estimări pe care le-au făcut cei de la Ziarul Financiar referitoare la Hidroelectrica. Având în vedere evoluția prețului energiei în acest moment pe piață, Hidroelectrica poate fi probabil cea mai bună investiție pe care o poți face. Însă, din păcate, compania nu este listată. Fondul proprietatea face răscumpărări periodice de acțiuni. A demarat în 2021 al 12-lea program de răscumpărare, prin care vrea să răscumpere peste 800 de milioane de acțiuni. A răscumpărat până în acest moment 129,8 milioane de acțiuni din piață și adesea face și răscumpărări de acțiuni la un preț mai mare decât prețul din piață, anume pentru a crește cotația companiei, pentru ca această cotație să se apropie cât mai mult de valoarea unitară a activului net și acel discount să se reducă. Prin dividendele pe care le-a distribuit periodic fondul proprietatea și prin aceste programe de răscumpărări, fondul a reușit, după cum vedeți aici, să reducă treptat discountul față de valoarea unitară a activului net. Așadar, mi se pare că fondul proprietatea este una dintre companiile care se aliniază perfect cumva cu interesele noastre ale acționarilor, adică să obținem randamente ale dividendelor bune și să obținem o creștere a cotației companiei în care investim. Cumva acestea sunt și obiectivele fondului, să facă rost de cash prin vânzări ale participațiilor, din acel cash să distribuie dividende și să facă răscumpărări periodice de acțiuni pentru a reduce acest discount.
și vedem că chiar a reușit în ultimii ani. De asemenea, am mai găsit pe site-ul fondului proprietatea performanța cumulativă a fondului. Aici pe site-ul companiei am găsit performanța cumulativă a fondului de la începutul calculului este de 187,5 pentru valoarea activului net și de 512% pentru prețul acțiunii la data de 31 august. Data începerii calculului performanței este de 31 decembrie 2010. Așadar, de la listarea fondului, performanța a fost de 512% pentru prețul acțiunii, la care ar trebui să mai adăugăm, de fapt, și dividendele distribuite de fond de-a lungul timpului, așadar randamentul ar fi uriaș. Evoluția în 2021, plus 21%, fără cele două dividende distribuite până la data la care filmez eu acest video, așadar o evoluție foarte, foarte bună. Și dacă ne uităm pe graficul fondului, putem constata că oricând ai fi intrat la cumpărare pe acțiunile fondului și dacă ai fi avut răbdare, dacă ai fi avut un orizont de investiții de cel puțin un an de zile, dacă nu, hai să zicem 2 ani de zile, ai fi ieșit cu siguranță pe plus și din creșterea cotației, dar și din dividendele pe care le-ai fi primit de la această companie. Deci e o companie cu care n-ai fi dat greș dacă ai fi avut răbdare. Nu înseamnă că se va întâmpla la fel și pe viitor, habar n-am cum va fi pe viitor, însă e o companie, consider eu o companie de ținut pe termen lung în portofoliu. Convocatorul AGA, hai să ne uităm puțin ce se va întâmpla cu fondul proprietatea, să răspundem și la această întrebare, ce se va întâmpla cu fondul proprietatea peste 10 ani, peste 20 de ani, să vedem cam care ar fi scenariile. În convocatorul AGA publicat la începutul anului 2021 prevede limitarea duratei de funcționare până la 31 ianuarie 2031, așadar încă 10 ani cu posibilitatea de prelungire. Deci fondul are o durată, teoretic are o durată limitată de funcționare, dar există și posibilitatea prelungirii acestei durate. Fondul urmărește lichidarea tuturor deținerilor până la data limită și probabil răscumpărarea tuturor acțiunilor. Cel mai așteptat eveniment este listarea Hidroelectrica, care reprezintă de fapt cea mai valoroasă companie din portofoliul fondului și din discuții cu alți investitori am înțeles că fondul are o evaluare destul de conservatoare pentru Hidroelectrica, atunci când o evaluează ei periodic. Este cea mai mare companie și una dintre cele mai profitabile companii ale statului și fondul așteaptă de mulți ani de zile această listare. Conform celor mai recente estimări este că Hidroelectrica ar putea să se listeze undeva la finalul anului 2022, dar de fiecare dată această listare a mai fost amânată un an de zile și încă un an de zile și uite așa am ajuns în 2021 și încă nu o vedem listată. Nu știm ce se va întâmpla cu această listare, dacă se va concretiza, având în vedere criza asta din coaliție la data la care filmez eu acest video. Nu știu dacă vreun guvern își va asuma această listare. În orice caz, fondul va profita de listarea Hidroelectrica pentru a-și lichida participația și acest lucru, lichidarea acestei participații, ar fi benefică acționarilor fondului proprietatea, deoarece cu banii obținuți, fondul va distribui dividende, va face noi răscumpărări de acțiuni și atunci cu toții vom avea de câștigat. Hidroelectrica va avea un free float mai mare, adică va avea mai multe acțiuni disponibile la tranzacționare. Probabil prin creșterea free float-ului va fi inclusă în indicii internaționali, indicii FTSE, indicii Emerging Markets, MSCI. Deci listarea companiei ar fi foarte benefică atât acționarilor Hidroelectrica, cât și acționarilor fondului proprietatea. Listarea Salrom, o altă companie despre care s-a discutat la un moment dat, ministrul economiei din partea USR Plus spunea că această companie s-ar putea lista la finalul anului 2022 și această listare cu siguranță ar fi benefică fondului proprietatea, deoarece acționarii fondului proprietatea, din nou, vor primi dividende, vor primi, în urma lichidării acestei participații, vor primi dividende, fondul va putea folosi acel cash pentru a face noi răscumpărări de acțiuni. Așadar, scenariul
pe care îl văd eu posibil este ca fondul să-și lichideze periodic aceste participații și să facă răscumpărările de acțiuni, acțiunile urmând să fie anulate. Dacă prețul oferit de fond cu siguranță va fi destul de atractiv tuturor acționarilor, așadar vei avea tot interesul să-ți vinzi acțiunile fondului la momentul în care se fac aceste răscumpărări și să poți să ieși de pe companie în cazul în care nu ți se mai pare atractivă. Cât mai crește fondul proprietatea? O altă întrebare la care voi încerca să răspund în cele ce urmează, deoarece am văzut că în 2021 fondul a avut o evoluție foarte bună, plus 21% creștere în acest an. Evoluția fondului este dictată în principal de evoluția principalelor dețineri pe care le are fondul în portofoliu, și anume Hidroelectrica, Petrom, Salrom și toate celelalte companii. Dacă aceste companii înregistrează rezultate financiare bune, atunci fondul ar urma să primească dividende mai bune de la aceste companii, dividende mai mari. Și aceste dividende vor fi folosite implicit pentru a distribui dividende acționarilor fondului proprietatea și pentru programe de răscumpărare. În acest moment vă spuneam că fondul are în derulare al 12-lea program de răscumpărare, din care a răscumpărat momentan 129 de milioane de acțiuni și recent fondul a propus acționarilor că răscumpărarea să se poată face la un preț care nu poate fi mai mic de 0,2 lei pe acțiune și nu poate fi mai mare decât 2,5. Deci și-a mărit pragul până la care poate face răscumpărări de acțiuni. Înainte era undeva la 2 lei acest prag. Acum, întrebarea e dacă fondul ajunge cu discountul față de valoarea unitară a activului net la aproape zero, mai merită să facă răscumpărări la un preț mai mare decât valoarea unitară a activului net? Teoretic, nu mai merită să facă răscumpărări, ci ar putea face distribuții de dividende din cash-ul pe care îl are disponibil. Rămâne de văzut ce va face fondul în perioada următoare, pe măsură ce acest discount între valoarea unitară a activului net și valoarea de piață se reduce. Să ne uităm puțin la perspectivele Hidroelectrica și Petrom, două dintre cele mai mari dețineri pe care le are fondul în portofoliu. Pentru 2021 vorbesc. Hidroelectrica și-a bugetat în acest an un profit de 1,12 miliarde de lei, dar ar putea încheia anul cu 2,5-2,8 miliarde de lei, conform estimărilor pe care le-au făcut cei de la Ziarul Financiar. Deci, cel mai probabil, Hidroelectrica va avea un an foarte bun, deoarece prețul energiei, am văzut cu toții, a explodat pe burse. Avem prețul record la energie electrică, așadar este unul dintre cei mai buni ani pentru Hidroelectrica anul 2021. Dacă Hidroelectrica va înregistra rezultate financiare atât de bune, cu siguranță va distribui dividende destul de bune anul viitor și fondul va primi bani frumoși în cont cu care va putea distribui dividende anul viitor. Analiștii estimează și în cazul Petrom rezultate financiare bune, 3 miliarde de lei, teoretic, cu 131% mai mult decât în 2020, un an care nu a fost atât de bun pentru Petrom. Dar, având în vedere cotațiile barilului de petrol, care se mențin la peste 70 de dolari, 75 de dolari la data la care filmez eu acest video, Petrom are toate șansele să înregistreze rezultate financiare bune în acest an și să distribuie un dividend destul de bun anul viitor, dividend care va ajunge și în portofelul celor de la fondul proprietatea. Ok, acum că am răspuns la cele 5 întrebări, vă propun la finalul acestui video să ne uităm la părțile bune și mai puțin bune legate de faptul că fondul proprietatea este listată la Bursa de Valori București și are participații la companiile în care statul este acționar majoritar. Un punct bun pentru fondul proprietatea și mă bucur că acest lucru se întâmplă este că fondul este un susținător al principiilor de guvernanță corporativă.
Fondul de multe ori a avut reacții foarte bune atunci când statul a încercat să-și numească diverse persoane în consiliile de administrație ale unor companii. Persoane care sunt incompetente, persoane care aveau diverse interese să aducă bani la partid. Și o să vă citesc câteva titluri extrase din Ziarul Financiar sau alte publicații. Fondul Proprietatea începe războiul cu statul în scandalul numirilor unor manageri privați cu ștate de partid. Administratorii fondului amenință cu justiția în cazul numirii managerului de la Complexul Energetic Oltenia. Fondul Proprietatea critică schimbarea Consiliului de Administrație Salrom, compania la care Ministerul Economiei deține un pachet majoritar. Este imperativ ca întreprinderile de stat să nu mai fie tratate drept minci de ping-pong politic. Și, de asemenea, Fondul Proprietatea Acționar Minoritar la Compania Națională Aeroportul București acuză compania că a supraevaluat valoarea terenurilor aeroportului Băneasa de 11 ori la 3,8 miliarde de lei. La următoare majorare de capital, fondul ar trebui să contribuie cu 953 de milioane. Deci se fac diverse jocuri politice pe care cu siguranță managerii fondurilor nu le agrează și ei până la urmă au tot interesul ca aceste companii să fie conduse în mod responsabil de niște profesioniști, pentru că companiile fiind conduse bine, obțin profit mai mare, distribuie dividende mai mari și fondul proprietate are de câștigat, la fel cum are de câștigat și statul dacă aceste companii sunt conduse de niște profesioniști. Așadar, au tot interesul ca să, la conducerea acestor companii să fie numiți niște oameni cu experiență. Partea mai puțin bună este faptul că fondul derulează periodic aceste vânzări de acțiuni care lasă piața de multe ori fără suflu. De fiecare dată când fondul face o vânzare de un pachet mai mare de acțiuni, de exemplu cum a fost cazul vânzării accelerate pe care a derulat-o la OMV Petrom, piața cumva rămâne fără suflu, adică nu mai absorbe toată lichiditatea în piață. Deoarece fondul, când face aceste vânzări accelerate de acțiuni la Petrom sau la Romgaz, cum a mai făcut în trecut, lasă prețul, oferă un discount prețului din piață. Și atunci toți investitorii sunt atrași să participe la această vânzare derulată de fondul proprietatea și piața rămâne fără suplu, deoarece investitorii participă cu cash la aceste vânzări și absorbe toată lichiditatea din piață. De asemenea, vânzările periodice derulate de fondul proprietatea pun presiune pe prețurile companiilor în care aceasta este acționar. Am văzut ce s-a întâmplat anul trecut cu vânzarea Nuclear Electrica, când efectiv toată vara, de fapt din iulie până în decembrie, acțiunile Nuclear Electrica au fost sub capac, deoarece fondul ținea prețul sub presiune, vindea acțiuni Nuclear Electrica și nu lăsa prețul să urce mai sus. Putem vedea aici pe grafic această zonă din iulie 2020 până în decembrie 2020. Efectiv, prețul a fost ținut sub presiune deoarece Nuclear Electrica, deoarece fondul proprietatea își lichida deținerea pe care avea la Nuclear Electrica. Sper că toate informațiile din acest video să vă fie utile. Dacă ați obținut cel puțin o informație interesantă, dați un like acestui video și până data viitoare vă doresc investiții cât mai profitabile.